Și niciun început nu poate fi mai bun decât atunci când el conține farmec ciucă. Exotism ciucă, bună dispoziție, umor și povești fierbinți. Despre cine vorbim? Le are pe absolut toate acestea. Și intră... Nu tu, mă, nu tu, aoleu. Nu eu. Eu? Ce? Credeam că e vorba de mine. Nu, e vorba de ea. De care? Unica. Ei. Inegalabila. Știu. Lasă-mă pe mine să zic. Și sexy... Dana Săvuică. Nu, no, n-ai zis bine. Dana Săvuică. Ciucă! Unde mi-e ca... Armăsarul, stai! Păi Ciucă e... A, nu, Ciucă, el pardon... El e armăsar? E... Nu, nu, el are armăsarul lui. Am vrut să zic că Ciucă e responsabil de grajdurile de la... Băi, ia uite-mă, nu mi-e să mă nimic. Mă rog, înțelegi tu ce vreau să zic. Am înțeles, am înțeles. Bună, Dana. Bună, Măruță. Eu prezentăm pe invitata noastră venită din Arizona, nimeni alta decât Dana Săvuică. În visele mele, cele mai frumoase din Arizona. Și în visele noastre. Nu-i așa? Da, nu-i tot așa? Din Arizona. Da. Măi, eu m-am echipat așa pentru că, de fapt, sunt de ieri îmbrăcat așa. Ai dormit dacă așa? Dacă tot a fost 4 iulie, ziua Americii. Exact, ai dormit în fân. Cum e aia cu... Ce ai fă în fân? Hai fă-n sân. Erau lucruri pe care le făceam noi când eram în fața exact, blocului. Exact. Cei care se uită acum și sunt mai tineri nu prea știu despre ce este vorba. Nu, n-au înțeles. Da, trebuie neapărat să postez pe Instagram și așa cu tot felul de liniuțe, cu semne, cu emoticons, ca să înțeleagă și ceva. Perfect, arăți foarte bine, Dana Săvuică. Mulțumesc! Ești îmbrăcată perfect pentru ziua care tocmai a fost ieri, ziua Americii. Te rog frumos să iau un loc alături de noi. Păi da, stai că trebuie să, trebuie să stau așa, mă, că eu sunt pe cai. Așa, mă, e, băi. Ați înțeles? Perfect. Nu? Gen? Nu e nicio problemă. Eu sunt perfect de acord cu tine. Vin și ai. În trăsură. Ești cam micuț, mă. Aici sunt în trăsură. Ia, cum e? Așa. Unde vrei să mergem? Unde vrei să călătorim? Unde? Unde? Bă, dar calul tău e mai... Nu, e de-alea cu lasou. Auzi, apropo de chestia asta, când ai fost în America? Normal, ai n-am fost. N-am fost. Nu pot să cred așa ceva. Păi și eu care ți-a dusesem o... Stai. Gata. Poți să mai cauți. Da. Și eu care ți-a dusesem... Insigna de șerif. Nu e nicio problemă. Am adus-o... fix din Grand Canyon, special pentru mine, dar ți-o dau ție. Oh, nu mai contează. Asta e. Thank you, șerif. Măi, măcar atâta să ai și tu din America. Perfect. Acum nu știu dacă o să primești. Auzi? Vezi nu că ești ajutor de șerif, tată. Băi. Nu știu dacă o să primești viza. Doamne ajută, dar... Păi de ce să-mi primesc, mă, că nu simt fractură? Păi nu știu, mă, păi eu știu. Ești sunt prea omus popular. Cu familie. Păi poate vrei să fugi în America, să stai pe acolo, să devii, să îi furi jobul lui Jay Leno sau lui Jimmy Fallon sau lui... Nu știu dacă jobul, dar salariul l-aș fura. Ce, mă, nu ți-ar plăcea acolo? Da, Ciucă, tu îți dai seama dacă o să fii asistent și mergem noi în America? Ciucă, îți dai seama dacă pleacă el, vii tu în locul lui? Nu, no, că el merge cu mine în America. A, da? Te duci în America? Măi, să fie direct în California, la fetele blonde cu ochi albaștri și în bikini. Nu contează, fete să fie pentru Ciucă. Dar nu, că e îndrăgostit Ciucă. Da. De o fată cu ochii albași și foarte frumoasă. Păi, despre ce vorbeam? Păi s-o ia și pe ea. Bă, dar cum merge asta, mă? Măi, merge, mă, merge, dar nu știi... Că nu prea nimeresc. Stai. Gata. Îți mulțumesc, Dana. Ce face mâna potrivită, mă, băiatule? Te simți mai bine acum? Da. Te simți șef? Mâna potrivită, la insigna potrivită. Te simți, nu? Se pune... Deci acum să faci dreptate. Nu, îmi cer scuze, că n-am pus-o bine. Îmi spune colegul meu de la departamentul achiziții că se pune pe partea stângă. Ah, ok. Vezi cine a fost în America? Știe. Da, exact. A fost în America și a văzut toate. Singur? Ce? Poți, Dan, aici? Da. Perfect. Stai. Nu de alta, dar dacă e vreo cineva cu glonțul, trage cu pistolul, aici se oprea glonțul, știi? În filme. Ok, bine, hai. Perfect. Hai. În pauză o pui mai frumos. Șerif. Așa.
Șerif ești, gata. Mulțumesc. Dana, n-am spus absolut nimic de când ai intrat. Da, dar exact, am pus și noi o insignă. Că tu ești Dana Săvuică, da. Care călătorești foarte mult. Da, și nu știu cum se nimerește de fiecare dată când vin la tine, vorbesc numai despre vacanțe. Deci altceva nu faci. Publicul telespectator vacanțe, o să creadă tată, viață, că eu vacanțe. Stau numai într-o vacanță. Da. Păi tu ne faci să visăm. Păi vezi, despre asta este vorba. Pe noi da. Ne faci să visăm pe ăștia care n-am văzut da. Vacanța și America. Nu. America este foarte frumoasă. Uite, bă, America la televizor. Băi, este, da. Deci, uite, fii atent, chestiile astea, truck-urile astea sunt în parcare. Cu sau fără, doamnă și domniță. Aici suntem au. La... Aici am fost la sediul unde pornesc rachetele pe lună. Da. E foarte tare. Ai fost deci în America, Texas, deci, ca băi, să înțeleg. Nu, n-am fost în Texas. Am fost așa, în California, la Grand Canyon, Los Angeles, San Francisco. Am fost și pe coasta cealaltă, New York, Chicago, da, de mult. În Chicago când am apărut în Playboy. Deci în 2000, în 1999. Și în 97 în New York. De atunci n-am mai fost. Și Miami și New Orleans. Nu e așa? Când ai pozat, ești neschimbat. Ah, vai, îți mulțumesc. Trebuie să zici că sunt mai bună. Ciucă are 10 exemple. Exemplare acasă. Ciucă, dă-le încoa să le semnez că pe piața neagră, gen, revista merge foarte bine. Adică da. Colecționarii de, da, de așa zisa revista. 10 ai, nu? 10? Săptămâna viitoare vii cu ele, perfect. Da, perfect. Da, da. Și nu știu cine o să le semneze. Eu săptămâna viitoare sunt în Mykonos. Iar pleacă. Bă, nenea, asta e viața lui Dana Săbuică. Da, da, da. Pleacă în Mykonos, Ciucă. Dar nu-i de tine în Mykonos, Ciucă. Nu, Ciucă, nu-i de tine în Mykonos. Ce? Lasă, că mergi cu mine la Sovata. Mergem amândoi. Da, dragă, deci după ce mă întorc din Mykonos, după 20 iulie, pot să vin să-ți arăt bronzul meu. După 20 iulie te așteptăm. Și pe 28... Intrăm în vacanță. Și pe 28 august, na, uite, ai că e ok așa, zic, da, da. Așa, plec în Scoția. Bravo. Da, mă duc, e un circuit de 10 zile, foarte tare, pe drumul poveștilor și a scriitorilor gen Shakespeare. Ajung și în Stratford-upon-Avon. Adică acolo este orășelul în care s-a născut el și o să fac... Whisky. Nu a distilor de whisky, nu. Plec de la Londra cu autocarul și mergem tot așa până în Scoția, dar merg să vizitez castele și alte nebunii. Nu whisky, dragă. Eu nu beau whisky. Păi nu, nu-mi place. Duce un mie-mi place vinul roșu. Vrei? Vrei să-ți aduc whisky? Doctorul Mihail a zis că cu alcoolul e o mare problemă. A, zici? Da, da, perfect. Și în Scoția vezi că știi, nu? Cum costumația din ce? Scoția la bărbați. Kiltul, da! Kilt. De-abia aștept să văd cum fâlfâie. Kiltul, dragă! Kiltul! Păi zici și tu cât de tare e. Tu-ți dai seama, de Scoție se zice că sunt bărbați vânjoși și bărbați. Tu-ți dai seama? Nu știu ce vrei să... Cum se ridică kiltul ăla în vânt, așa? Zic și eu. Știi, eu când îmi spui... Ce zace în bibliotecara noastră, Dana Săbuică. Când spui scoțian, mă gândesc... La ce? Sean Connery. Oh! Corect. Nu? Corect. Nu? Da, corect. Clar, nu? Bun. Deci când vrei să mai vin pe la tine? După Mykonos? Când sau ai tu trebuie să ne treci pe la noi pe aici. Sau după Mykonos, te așteptăm. Păi când? Că eu vin pe 20, pe 19, tu intri în vacanță. Păi nu, că venim, facem ediție specială. Aha, tare, om! Sunt tare. Da, exact, așa. Și apoi când te întorci din Scoția. Da, păi după ce mă întorc din Scoția, stau câteva zile. Și unde? Unde? În Mykonos? Da, mă, bine, în Mykonos, da. Băi, oficial, da. Dana Săbuică a recunoscut că pleacă cu iubitul. Da, și eu sper că anul acesta să merg din nou în America, pentru că îmi doresc foarte mult să vizitez zona Utah. Bă, dar tu când mai muncești, mă, nene, și alți oameni de ăștia care călătoresc între, atât? Între călătorii, între vorba călătorii. Vorba lui Peghi, unde aveți, mă, cartea de muncă? Adică, gândesc că aveți o viață foarte frumoasă, de asta zic, mi-e place mult. Toată ziua călătorii, Cătăline, bă, dar... Măi, Cătăline, e un mall pe lângă noi pe unde stăm noi, n-o să-i dau numele. Uite, mă duc și o să fiu MC 3 zile la rând acolo. Păi cum mi-am luat cașcavalul? Cum am plecat într-o vacanță? Tu înțelegi? Ți-am mai zis unde? Chestia asta. Da, în nord acolo, la nordul nostru acolo, nord, spre aeroport acolo. Da. E un festival de beauty. Da, și poți să vii să te machiezi puțin așa. Nu că nu te-ai machia în fiecare zi tu, că de... Da, na. Asta e meseria. Știi? Și venim și îți facem și părul, știi? Îți mai scoatem ochelarii, mai ștergem ochelarii, îți punem lentile de contact cu ochii albaștri, dacă vrei, verzi, negri, căpruii ai, puii mei, ce vrei? A? Zi! E bine atât îți pentru ce... Îți tundem bărbița... Și mai putem să mai facem ceva. Ia, auzi? Ia stai așa. Stai așa. Cum? Așa.
Nu, nu. Stai. Deci are o gușuliță mică care este ascunsă de bărbiță. Poți să mai faci? Această gușuliță se poate lua cu criolipoliză, de exemplu. Și îți facem acolo. Ați luat o razna, mă, nene. Lasă că dacă mă bag eu la dietă și la niște salate, să spun ce. Că nu merge, spun eu că și mie îmi place, sunt gurmandă, îmi place să mănânc. Niciodată nu o să mă las de așa ceva. Deci tratamentele non-invazive sunt cele mai bune. Non-invazive, corect. De ce râzi, mă? Mi s-a părut că ai râs și tu și am zis să fac... Știi că asta era la IATC, era probă. Da, de râs, nu? Nu? Dar de plâns? Știi să plângi la, plângi la comandă? Nu, cum e ea? Nu știu, pe cuvânt, trebuie să mă gândesc la ceva trist. Leacă să fui ca Mykonos! Plânsul e al tău, râsul e al meu. Nu știu, mă, nene, dar... Oricum, ești bine, îmi place foarte mult de tine. Mulțumesc mult de tot. Deci ești, ai înțeles, mega, da? Așa, plină de viață. Deci ai înțeles. Mergem în America, da? Da. Sau vrei să mergi de ziua mea când împlinești 50 de ani? Că până în ianuarie poate să organizezi și tu timpul ăsta al tău. Tot timpul tu stai în platou, în fiecare zi, emisiuni, rating, number one. Ia mai lasă-mă, frate. Mai vin, nu știu, și călătorește. Da, vreau să merg în Brazilia, la Rio. Ți-am mai zis chestia asta. Vii? Merg, da. Veniți? Ia-o-și pe Andra. Când? Pe cât? Pe... 23 ianuarie. Pe 23 ianuarie 2020 fac 50 de ani. În Brazilia? Probabil că în Brazilia o să nimeresc să fac 50 de ani. Nu știu dacă ai loc în bagaje pentru costumația mea, că am multe cu pene acolo. Da, mă, da, ăla e festivalul de la Rio, ăla e în februarie, eu vorbesc de ziua mea, 23 ianuarie. Nu te mai uita în... Auzi, ia, hai, gata, ajunge. Mă uit că m-am pus jos aici pe canapea și mă uit în ochii tăi. Nu se uită în ochii mei! Bine, am înțeles că... Dana Săvuică pe Instagram, chiar așa o cheamă. Dana Săvuică, dați-i follow și urmăriți-o pentru că vă arată în imagini sănătoase. Ați notat un cod plec, a vrut să-i zic sănătate. Vă arată imagini sănătoase. Sănătate! Da, da, vă arată mulțumim. Imagini senzaționale. Da. Fane, noroc, bă, tată! Poți să-i zici lui Fane ceva așa pe de... A strănutat, nu e nimic special. Gazutaing! Dar... Pe o altă limbă. Nu? I-ai zis de rău? Nu, nu, i-am zis de bine, i-am zis noroc, dar pe altă limbă. Guzum ta-i fane, guzum ta-i guzum. Oameni buni, ia e Dana Săvuică, dați follow pe Instagram, pe Facebook și mergeți la bibliotecă și citiți Dana Săvuică din scoarță în scoarță. Da, da. Doamne, îți mulțumim mult, Dana, să știi că ești foarte mișto și întotdeauna ne place cu de tine. Pentru că ne amuzăm, ne distrăm și la urma armei, asta contează, despre asta este viața. Da, mă, bine. Hai, lasă-te, hai, vino. Hai, mă, vino.